Salutare oameni buni și bine v-am regăsit la familia Blazici. Astăzi vreau să gătesc mamaligă. Băi, nu știu cum, dar știu că e ușor pentru că e mamaligă, foarte ușor. Acum, hai să vedem cum să facem mamaligă și eu vreau să fac și eu mamaligă. Și nu știu cum o să reacționează soția mea pentru că n-am făcut orice mâncare românească niciodată acasă, niciodată. Dar astăzi am decis eu, Blaze, o să fac mamaligă. Hai să vedem cum să facem mamaligă. Cel mai bun mamaligă. Vreau să fac și eu. Hai să vedem. Am știut că mamaligă este foarte ușor de făcut. Ați văzut, e foarte ușor. Ea trebuie să face asta de 3 ori. Nu știu de ce ea a făcut de 3 ori, dar și eu o să fac de 3 ori. Poate asta înseamnă ceva, poate o să iasă mai bine dacă fac de 3 ori. Hai să facem 1, 2, așa i-a făcut. Și 3. Hai să gătim mamaligă acum. Am făcut de 3 ori, ca ea. Punem foc normal, avem nevoie de foc. Punem oala. Și acum trebuie să punem apa. Dar asta e foarte important. Pentru că știu, voi o să mă întreb câte cantitate de apă. Acum, când vrei să pui apa, trebuie să țineți respirație. Și atunci când nu mai poți, înseamnă că apa care ai pus e suficient. Știi? Țineți respirație. Ai văzut? Ușor, foarte ușor, nu îi puneți 7 grame de... Nu, puneți așa, foarte ușor și o să iese pombă, o să vedem. Și acum o să lăsăm apa să fiarbă și după o să punem sare, pentru că avem și sare și după malai și vedem cum iasă mamaligă, sexy mamaligă, cea mai sexy mamaligă în România. Pentru sare trebuie să facem ceva foarte ușor, cum am făcut cu apă. Punem așa. Cel mai sexy mamaligă. Atât! Cel mai sexy mamaligă. Atât e ca... N-am cum să spun, pune 5 linguri sau o lingură de sare, pentru că nu avem lingura la fel peste tot. Și atât. Cel mai sexy mamaligă. Și atât. E sare, gata. Și acum o să urmează să punem malai, chiar. Și dacă nu ai lingură acasă, puteți face așa. 1, 2, uite, se mișcă tare. 1, 2, 3. Mamaligă! Și acum adăugăm malai. Pentru asta nu am cum să-i spun cantitate. Depinde de tine, cum vrei tu. Și în același timp să mixăm, amestecăm, așa. Știi? Nu grăbești pentru că unde te duci. Hai. Malai. Hai. Și foarte important să puneți foc mici. Să nu fie atât de... Să nu te arde. Știi? Un pic. Unde este focul ăsta? Am greșit focul. Asta e. Foc mai mic. Vezi? Și așa facem. Hai. Amestecăm. Așa. Mai punem, cum am zis, cum vrei tu. Dacă vrei să pun numai o lingură de malai, e ok. Amestecăm. Face așa. Știi? Ușor. 2000 years later. Tu faci malai și nu vezi multe puncte care se face. Înseamnă că n-ai făcut bine. Trebuie să încerci din nou, de la început. Vezi? Și ce este cel mai important acum? Dacă acasă nu aveți asta, poți să folosești orice. Mâna, dacă vrei, pentru că am văzut multe videoclip cu mame care face așa cu mâna. Dacă ești atât de puternică, da, încerci și cu mâna. Dacă nu ești atât de puternic sau puternică ca mine, asta o să te ajute, crede-mă. Malai este gata. Acum
Trebuie să lasăm mala ei să doarme puțin. Închide focul. Închide focul și lasă mala ei să doarme puțin. Wow, ce bine arată, mamă! Mala este gata, acum trebuie să facem plating. Asta este farfurie și am pus ulei, un pic de ulei, pentru că vrem să facem plating, să arată bine sexy mamaligă. Hai, am pus ulei peste tot și o să punem mala aici, lasăm puțin și punem într-un alt farfurie și o să vedeți cum o să iasă. Haideți! Băi, normal că am terminat cu mamaliga, am terminat cu e aici, da, știu, arată că e aici, mamaliguța este aici. Wow, hai să vedem cum a ieșit mamaliga, primul mamaliga făcută de Blaze, mamaliguța. Întoarcem așa și în 3, 2, 1 o să ridicăm farfurii. 3, 2, 1, oh, stai, nu, stai. 3, 2, 1. Uite, mamaliga sau mamaliguța făcută de Blaze. Vezi? Și e frumos, adică arată, nu vreau să gustul să aștept soția mea și gustăm împreună, dar arată frumos, crede-mă, chiar. Și acum, ultimul ingredient care nu trebuie să uit, e să pune dragoste, asta e cel mai important, și pentru că vine la sfârșit. Cum e? Asta e să încerc să pun buzele mele la mijloc. Mamaliga făcută de Blaze. Ce tare. Și vă pupăm, vă iubim și ne vedem la următorul vlog. Iza nu este acasă, asta este, o să mâncăm asta împreună. Mamaliguța.